Hei, salut, eu sunt Lavenia și bine ați venit la un nou clip pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau să încerc trend. Cred că nu au trecut deja trendul, dar nu. Mie tot mi apare pe FIP, pe TikTok, pe Instagram și vă arăt aici videoclipul pe care vreau să-l fac. Pentru acest trend, cu trecut deja, avem nevoie de niște ursuleți din asta de jeleu. Telefonul. Așa, avem nevoie de suc acidulat. Cred, deci am văzut că cu Fanta se face, dar am văzut că unii mai puneau și alt suc. Și vom încerca cu ăsta. Deci, puteți să încercați cu ce suc aveți, dacă vreți să faceți și voi, care are acid, cred că, nu știu. Mai avem nevoie de un pahar, pentru că voi pun aici astea și da. Deci va trebui să punem într-un pahar suc. Gata. Asta, că după ăsta te chiar se închide. Așa, deci am pus, n-am pus așa mult. Să vă arăt. Deci, așa, cam un sfert de pahar. Deci chiar acum primesc mesaje. Chiar acum, când eu trebuie să fac bloc. Deci, trebuie să dau bloc la grupul ăla. Și așa. Și punem câteva ziluri, deci nu punem toată până acum. Deci nu știu, deci măcar nu știu cum e asta pe ala. Așa. Prima dată facem tasting. E bun. O să punem de toate. Care culorile? Mai ales roșu de preferatul meu. Și după cum vedeți, acestea sunt măricele, da? Să vedeți când scoatem din apă. Mi-am pus în par și acum lăsăm câteva minute să se tragă jeleul și până atunci mai mănânc. Ce sunt astea? Așa, am așteptat cred că vreo 5-10 minute, cam așa, și s-a umflat destul de tare. Ăsta e unul normal. Stați să vă arăt unul din ăla umflat. Deci, nu prea cred că este diferență, dar nu că este nimic ce. În fine, acum am luat un ăsta de plastic, care puteți să puneți în orice. Deja am găurit, deci asta ar trebui să fie de la Decop. Asta, și am găurit acolo, super. Și voi pune pe asta ca când se îngheață să nu se lipească de timp. Așa am văzut eu. Sau o faptă pe el, nu știu. Deci tot ce sper eu să fie bun, că gen așa de bine arată și mi-e popă și nu văd. Și gen înțelegeți. Da, după aia când gust nu știe. Deci am vrut să fac și trendura cu ciocolata și cu chipsul, dar nu pentru că parcă eu risipă de ciocolată și chipsuri și oricum nu ți-a să niciodată, adică trebuie 100 de ciocolăți ca să umpli o cutie aia de chipsuri. Și oricum este chipsul în ciocolată la magazin, dacă vrei, adică chipsul nu vede prin ciocolată. De ce să mai dai bani pe ciocolată și să topești și să bagi în... Nu, așa. Deci, gata. I-am pus pe ăștia beau. Mamă, ce gust bun l-a lăsat ăștia. Un șuc. De ce vorbesc așa, băi? Deci, o spăl pe mâini. Asta, păi, nu știu cum se numește asta, ceva de copt ca să nu se lipească, și am pus jeleurile. Așa cum punem la frigider pentru ceva timp până fac eu temele și după revin cu rezultatul și facem taste.
am revenit. Deci, știu că am zis că după ce fac temele revin, dar de fapt a trecut aproape toată ziua. Și acum seara, încă e lumină, dar n-am vrea să încerc asta. Dar sunt mai puține pentru că și fratele vreau să încerce, cum să nu încerce el. Deci că e foarte tare. Nu dă spoiler. Și ce culoare ziceți să încercăm? Cred că vreau cu portocală. Deci, și cu foaia asta de cop din etichea jos. Deci, gata, am luat cumva. Am zis să facem. Deci arată extraordinar de bine. Uitați-vă. Nu știu cât de bine vedeți, da. Părul mi l-am prins în coc. Deci, nu arată că e poză. Și gustăm. Este asta. Nu. Nu pot să mult când vreau. Trebuie să trimiți acum gură care să tupească un pic. Da și mie. Vede. Da. Da, cam tot a fost acest vlog. Sper că vă a ieșit sau v-a plăcut aceste jeleuri, mie nu. Da, au. Atât a fost și acest vlog. Sper că v-a plăcut și eu vă pup tare și ne vedem. Da, tare. Și gata, pa, pa!